Salutare din nou! Vreau să ajung la momentul în care copiii merg împreună la grădiniță. Bineînțeles, profesoara era altfel, avea altfel de grijă de Nicolas. Ajunge până în momentul la grădiniță, până în momentul în care Nicolas face 8 ani. Deja. Trebuie să meargă la școală. Eu, la momentul respectiv în care Nicolas trebuia să meargă la școală, eram în Marea Britanie. Când veneam eu acasă în concedii, tot timpul am pistonat, inclusiv online, când stăteam de vorbă cu copiii, când stăteam de vorbă cu fosta soție, tot timpul pistonam mare grijă vis-a-vis de ceea ce face el, corectat tot timpul în exprimare, pentru că un copil, dacă nu-l corectezi în exprimare, va greși de fiecare dată și învață greșeala și tot timpul se va exprima așa. Mare grijă în alimentația lui, pentru că este un copil problemic care orice chimicală din mâncare îi afectează, orice interacțiune el o absorbe vis-a-vis, mă refeream, interacțiune vis-a-vis de laptop, telefon, pentru că la momentul respectiv în care eu început să vorbesc cu Nicolas pe Messenger, el îmi spunea mie că stă să uită pe YouTube. Ok, și eu mă uitam pe YouTube, la început YouTube era cu animale, figurini, chestii de zi, dar după aceea a început cu violență maximă, cu crime, topoare, chestii, trestii, sânge, iar copilul meu stătea să uită la aia. Vorbesc cu fosta soție, nu odată, nu de 2 ori, nu de 10 ori, nu de 100 de ori, cred că de 1000 de ori, mai grav de 1000 de ori. Înțelegi? Și chiar mai mult de 1000 de ori. Nu îl mai lăsa. Punic, a apărut deja programele parentale care nu îl dă voie la copii să uite la... Nu avea niciun fel de treabă. M-am enervat atât de tare după 2 ani de zile de Marea Britanie, încât am fost nevoit să montez camere în casă. Bineînțeles, că acum la tribunal m-a luat și m-au judecat de ce că i-am pus camere în casă ca să o spionez pe ea. Când ea nu avea nicio treabă cu copiii mei, nu avea nicio treabă să le facă de mâncare, nu avea nicio treabă să aibă grijă de ei, să-i înveți ca orice mamă. Dimineața ai micul dejun, de 2 ori pe săptămână cel puțin să faci baie, o dată pe săptămână, dacă nu de 2 ori, dacă nu trebuie să-i tai unghiuțele, că nu poți să-i trimiți copaci la școală, să fii parfumat, să fii spălat, să fii normal. Nu dus în casă lipsă de mașini de spălat automat, că am făcut absolut toate serviciile ca să fie cât mai ușor. Având un copil cu probleme, să facă mâncare cât mai repede, cât mai bună și tot ce are de făcut vis-a-vis de copii să fie ușor. Adică trebuia doar să le arunci hainele în mașină, să apesi un buton și atât tot. Vis-a-vis de mâncare, avea roboți de bucătărie, avea absolut tot, îi trebuia doar o jumătate de oră că trebuia să fie arbă apa și să fie gata mâncarea. Absolut toate nebuniile le avea în casă. Am montat camere de luat vedere ca să pot vedea ceea ce se întâmplă în casă. Copilul meu deja a început să facă regresii. Deja copilul meu a început să țipe la maică-sa. Îl auzeam eu.